Mă numesc Anca Mihaiuciuc, sunt manager public în cadrul Ministerului Administrației și Internelor, Unitatea Centrală pentru Reforma Administrației Publice. În momentul de față coordonez practic implementarea acestui instrument la nivelul administrației publice centrale și locale, pentru că, din fericire, am implementat un proiect care a avut ca scop, printre altele, și implementarea acestui instrument în cadrul administrației publice centrale și locale. De ce considerați oportună participarea la acest master? A fost un bun prilej pentru a reîntregi personalități din domeniu și pentru a ne cunoaște între noi. A fost un bun prilej pentru a schimba opinii și păreri, soluții vis-a-vis de implementarea managementului performanței în organizații, nu numai la nivel public, ci și la nivel privat. După masterclass, dacă ați făcut câteva idei pe care ați vrea să le implementați în organizație? Sigur. A fost un regal, aș putea să spun, pentru că mi-a dat posibilitatea să înțeleg și alte opinii și alte păreri vis-a-vis de modalitățile de implementare a acestui instrument și evident că voi pleca cu idei, am plecat deja, pentru că mă pregătesc cu idei noi și sper să le pot aplica și la nivelul administrației publice. Care sunt provocările în dezvoltarea și implementarea unui sistem? Este un instrument foarte nou, cel puțin în România, și vorbesc doar de mediul public, pentru că în administrația publică a fost un element de noutate prin introducerea lui la nivelul administrației și, în consecință, inclusiv proiectul pe care noi l-am derulat ne-a permis să ne confruntăm cu foarte multe opinii vis-a-vis de modalitatea de implementare, de felul în care lumea înțelege evaluarea, monitorizarea și așa mai departe. Deci, practic, este foarte important să privim performanța în adevăratul sens al cuvântului și nu doar ca pe un instrument care măsoară doar anumite limite, ca să spun așa. Din punct de vedere al legii? Sigur că da. Mi-am făcut deja prieteni, am schimbat cărțile de vizită și sperăm că în viitor vom găsi modalități de colaborare, inclusiv cu mediul privat, nu numai cu colegii din mediul public. Deci, încă o dată, felicit organizatorii pentru că forumul și-a atins scopul, pe lângă toate celelalte. Considerați că este oportună o continuare? Sigur că da, și mi-ar face plăcere și m-aș bucura foarte tare să existe o continuitate pentru acest astfel de evenimente.